Iau! Iau pe naibă. Hai, Nichi, hai! Da, fiu. Viu, când vor veni toți gogurenii pe șantier. Vorbind despre cinematografie românească, suntem tentați să începem șirul amintirilor cu Răsună Valea, primul film artistic românesc turnat în epoca nouă. S-a continuat cu Viața învinge și cu În sat la noi, cel dintâi film care se afirmă peste hotare, luând un premiu la Carlo Vivari. Cu timpul, pe măsura dezvoltării cinematografiei românești, a crescut și numărul afirmărilor ei pe plan internațional. După izbânda de la Cannes, vorbind despre proiectele sale viitoare, regizorul Ion Popescu Gopo promitea spectatorilor să cucerească pentru filmul românesc un șir de noi medalii și premii internaționale. Promisiunea făcută de Gopo în urmă cu 8 ani s-a îndeplinit. Filmele sale au luat numeroase premii la festivalurile internaționale de la Cannes, San Francisco, Moscova și așa mai departe. Urarea lui Gopo a fost de bun augur și pentru filmul artistic de lung metraj. Valurile Dunării a primit premiul principal la Carlo Vivari în 1960, Setea, medalia de argint la festivalul de la Moscova în 1961. De altfel, și documentarele românești au obținut premii la festivalurile cinematografice internaționale. Și acesta n-a fost decât începutul. În noile studiouri de la Buftea se pregătesc succesele viitoare. Cei care fac cunoștință azi cu această uriașă bază a producției de filme nu pot să nu-și aducă aminte condițiile în care și-au realizat filmele pionierii artei cinematografice românești. La 2 septembrie 1912, bucureștenii veniți în sala Teatrului Bulevard au urmărit cu emoție aceste imagini din primul film românesc, Războiul Independenței, realizat cu concursul lui Leon Popescu și din inițiativa lui Grigore Brezeanu, fiul marelui comedian. A fost o seară de neuitat. Peneș Curcanul era interpretat de Aurel Atanasescu, astăzi artist emerit. Plecat am nouă din Vaslui și cu sergentul 10, și nu era zău nimănui în piept inima rece. Naivitatea cu care au fost transpuse în filmul lui Grigore Brezeanu versurile lui Alexandrii ne face azi să zâmbim. Atunci însă, lumea se amintea de luptele cu turcii din 77 și lăcrima. Filmul era mut, dar în fața ranului o pianistă cu coc și cu crepeu cânta cu patos marșul cavaleriei, trezind porniri eroice până departe la galerie. Pianul zbârnâia, dorobanții se aruncau în vâltoarea luptei și redutele cădeau una după alta. Așa au văzut bucureștenii primul film românesc. Cu toate stângăciile sale ocolite în montajul de față, filmul Războiul Independenței rămâne o lucrare memorabilă. Prin el s-au păstrat până azi chipurile unor mari actori ai vremii. Osman Pașa, Constantin Notara. Visul meu, spunea Grigore Brezeanu, ar fi să întemeiez o casă mare de filme. M-am încredințat însă că este imposibil. Pe financiarii noștri nu interesează arta cinematografică. Laboratorul de filme al lui Leon Popescu a luat foc și odată cu el filmele ce s-au mai produs. Iar Grigore Brezeanu a murit fără ca să știe că aveau să treacă peste 30 de ani până ce visul său avea să se împlinească.
Bucureștenii au văzut totuși încă înainte de filmul Războiul Independenței imagini cinematografice filmate în țară. Iată un vechi document păstrat azi în Arhiva Națională de Filme. Manifestația socialiștilor cu prilejul zilei de 1 mai 1911 la București. Războiul a produs altfel de filme, documente autentice surprinse în spatele frontului și pe câmpurile de luptă, pe care le datorăm câtorva operatori ai vremii. Mulțumită lor, ne-au rămas, între altele, aceste mărturii vii despre luptele de la Mărășești și Oituz. Din perioada imediată de după război, s-a păstrat acest film realizat în 1921 la Cluj de regizorul Ianovici. Unul din rolurile principale era interpretat de regretata actriță clujeană Lili Por, în anii noștri artista poporului. Filmul, creat din nevoia combaterii rol sociale și având la bază un scenariu scris de Levaditi, savantul român cu renume mondial, ne apare destul bine realizat. Era prin anii 1921-1923. Tramvaiul cu cai își trăia ultimele zile. În mijlocul unor tineri artiști ai vremii, renaște preocuparea pentru arta cinematografică. În anul 1925 se ecranizează piesa lui Ronetti Roman, Manase. Plecarea la înmormântarea Sarei. În rolul Esterei, actrița Maria Ciucurescu-Bulfinski. Tânărul valet este actorul Constantin Lungeanu. Filmul Manase ne-a lăsat, între altele, amintirea căii Victoriei a anului 1925. Scena înmormântării Sarei, impresionantă prin veridicul ei, a fost realizată cu o figurație autentică, nemachiată. Iată-l pe actorul Romuald Bulfinski în rolul Manase.
Haiducii. Nu vă lăsați cuprinși de regretul că nu puteți urmări mai mult din acest film. Ați văzut tot ce era mai bun. Filmul lui Ion Șchian, Datorie și Sacriciu, era, ca cele mai multe din producțiile vremii, o poveste melodramatică, naivă. Ion Străjeru, flăcăul de la masă, este George Vraca. Bătrânelul cu barbă din stânga nu e altul decât Ion Finteșteanu. Actorul Ion Niculescu Brună interpreta, după cum se vede, un rol negativ. George Vraca poate fi revăzut și în filmul Lia, realizat în 1927. Baritonul Costescu Duca și vieneza Lili Flor, alți doi protagoniști ai filmului produs de societatea Indro Film. Indro Film, adică Industria Română de Filme, născută din alianța financiară a unui german cu un elvețian, își instalase studioul, o cameră de 5 pe 11 metri, la etajul acestei clădiri din strada Biserica Amzei. Dar și Indro Film a dispărut fără urme, asemeni zecilor de societăți de acest fel care se nășteau și mureau peste noapte în România capitalistă. Lache în harem. Lache s-a născut din comunitatea artistică a unui negustor de acadere cu un vânzător de năut prăjit. Preocupările artistice ale celor doi asociați oscilau între reclama făcută ciucalatei Zeița țării și laudele agrementate cu baiadere aduse cafelei La Pașa.
Sărlache în harem oglindește poate cel mai deplin condițiile care se ofereau dezvoltării filmului românesc dintre cele două războaie. În Arhiva Națională de Filme au fost descoperite aceste imagini inedite, aparținând unui film care n-a fost niciodată terminat și ai cărui autori au rămas până în prezent necunoscuți. Cu toate că actorul anonim pastișează stilul lui Zigoto, un comic al vremii la modă înapus, sinceritatea și naivitatea jocului său conferă acestei pelicule un incontestabil farmec. Simpatia pe care o trezește Gogulică se datorește optimismului său nemărginit, pe care nici șomajul, atât de caracteristic vremii, și nicio altă întâmplare nu-l alterează. Una dintre comediile perioadei presonore, Maiorul Mura, întrunește câțiva actori comici foarte populari ai timpului. În rolul Maiorului, Victor Antonescu. Ordonanța sa, Ghetti Mică. Ordonanța locotenentului Azoreanu, Nae Tomescu. Locotenentul Azoreanu, Jean Georgescu. Într-unul din rolurile feminine, Elvira Godeanu.
Marin Iorda, în colaborare cu Jean Georgescu, au proiectat să realizeze o serie de comedii de scurt metraj. Din păcate însă, lipsindu-le mijloacele materiale, seria s-a limitat la un singur film. Așa e viața. Creșterea șomajului, caracteristică anilor crizei, face să regăsim această temă cu tot mai mare frecvență în filmele vremii. Suntem în anii 1930-1933. Epoca filmului mut a trecut și odată cu ea a dispărut din sălile cinematografilor și pianul și pianista cu coc și cu crepeu. Din prima perioadă a filmului sonor de la noi, vă prezentăm câteva fragmente aparținând versiunii românești a filmului polițist Trenul Fantom, realizat în 1931. Misterul, groaza, pasiunea, merită să asigure succesul comercial al filmului altădată, interesează astăzi mai puțin decât chipurile unor cunoscuți actori ai timpului care ne-au rămas datorită lui. Un accident? Hai, de liniște! Nu e locul cu atentat! Un accident! Toni Bulandra. Toni Bulandra, spunea Ion Manolescu în memoriile sale, era de o rară bunătate și cu o largă înțelegere a sufletului omenesc. De o modestie fără pereche, ordonat în tot ce făcea, punctual la repetiții, la spectacol, amabil față de ceilalți, Toni era respectat și iubit de toți cei care lucrau cu el, acordând de însuși același respect și aceeași afecțiune fiecăruia. Izbânzile nu l-au amețit niciodată. De ce ai tras semnalul de alarmă, domnul? Dar n-ai văzut? Ne-a luat vântul pălăria. Și pentru atâta lucru oprești trenul? Ne-a dat idee ce pălărie e asta. Dar e fine de tot, domnule. O poartă 4 ani. Gluma asta o să te costă 5 lire amendă? Face ca să văd mutat în Italia. Hai sus. Nu, un moment, că ăsta nu-i vagonul meu. Nu. Ăsta e vagonul meu. Gata!
de trenul fantomă. Să vă povestesc ceva. Într-o stație, tot cam ca asta, rămăsese câțiva călători. Printre ei și o cucoană bătrână cu un papagal. Și au murit. Papagalul, nu cucoana. Ei, ia sfârșit. Stroi Atanasiu. Povestea s-a întâmplat la Golders Green. Nu cunosc nicio stație cu numele ăsta. Dar ce ți-am spus eu că e stație? E un crematoriu. Doamne Dumnezeule! Acolo, cadavrele reci sunt împinse în cuptorul fierbinte. Mai taci, domnule, ai nebunit? Bărbații de o parte, iar femeile de cealaltă parte. Și ca să-i mai lase în pace. Întrucât privește pe baba cu papagalul... Nu mai vorbi de asta. De atunci să vă povestesc ceva mai vesel. Într-un vagon de dormit a fost omorât un călător. Când i-a băgat cuțitul... Asta la dumneata se cheamă vesel? Ascultă, domnule, dacă nu taci... Dar sensibil mai ești dumneata. Râneanu. Marcel Enescu. Cine sunteți? Ce căutați aici? Bună seara, Price. Gheorghe Storin. Uite, domnul Stirling. Ce noutăți? De ce nu mai telegrafia să trimit o trăsură? Te-am anunțat în scris. Nu am primit nimic. Unde-i sora mea? Ciudat mi se pare să te văd aici în puterea nopții. Dar mie să vă văd pe toți aici. Călători care au pierdut legătura. Eu am venit aici să o caut pe sora mea. A fugit de acasă. Trebuie să fie aici. Sora dumitale? Da. Dinăuntru? Nu-i s-a întâmplat nimic. Dida Solomon Kalimaki. Iulia, ce-i cu tine? Hai acasă. Niciodată. Știi de ce? Nu fii copil, vină cu mine. Nu vreau. Lasă prostire. Nu atinge. Iartă-mă, îngere, dar doamna e protejata mea. Să protejezi pe cine-ți place. Care-te? Drăguțile, spală sărutele în familie, nu aici. E treaba mea. Dacă nu te cad... Dragă prietene, ne va lămuri Iulia. Să fim calmi. Eram sigură că vine. Eram sigură. Lumina! E adevărat. E un tren. Acum o să vedem ceva. Nu! Nu vreau să-l vedeți! Nu vreau să-l vedeți! Lopătele morții sună! Vine! Vine! Auziți? Bucureștiul anului 1935. Bucureștiul contrastelor, al blocurilor mari înălțate pe bulevardele principale de societățile bancare și industriale și al caselor insalubre înghesuite peste tot. Bucureștiul rentierilor și Bucureștiul șomerilor, năvăliți din toate colțurile țării în orașul marilor promisiuni. Cunoscutul cuplu comic Stroie și Vasilache a realizat în 1935 Șomer, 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 n-avem un ban, avem. Șomer, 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 cu zilele minună, de lucru are numai inima, e ocupată toere. Șomer, șomer, șomer. Nicolae Gădescu. Vasiliu Bilic.
mai devreme, mai târziu, când dușmanii dă-o rachiu. Mai devreme, mai târziu, când dușmanii dă-o rachiu. Să rămân acurat de trei, să rămân. Cel din urmă tango s-am cântat la fereastră pentru dragostea noastră, care acum a murit. Cel din urmă tango s-am cântat la fereastră pentru... Foaie verde, stic de grâu, spune Leanu când să fiu, măi. Mai devreme, mai târziu, măi, când dușmanii beau rachiu, măi. Foaie verde, stic de grâu, spune Leanu când să fiu. Nu ți fantazii. Ce faceți aici? Ca băieții. Dar dumneavoastră? Ca fetele. Ierostia. Era baloane. Nu cumperi unul? Nu credem în chestii de-astea. Nu credem în chestii de-astea, frate. Cumpărat. Nu credem. Cumpărat. Nu credem. Cumpărat. Nu credem. Îl plătiți după ce câștigați. Credem. Ei, e târziu. Am plecat. Dimineața pare viața mai frumoasă și te foame de plezei. Șapte milioane lei. Numărul 33.333 a câștigat 6 milioane lei de fiecare serie. O gluma, tot filmul, ce-am avut și ce-am pierdut. O gluma, tot filmul, o luăm de la început. O clipă din viață, doar o clipă v-am răpit. O glumă, tot filmul, care acum s-a isprăvit. Bonsoir, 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 bonsoir. Bucarest. O zi de
ein großes Engagement für kolossalen Film. Stop! 3 Millionen $. Stop! Hochachtungsvoll! Tobis! Cum în zi? Aha, veniți! Aha. Großes, mare angajament pentru un film colosal. Colosal! 3, 1, 2, 3! Vai de bine! 3 milioane $. Ține-mă, Sfinte Pahnuțe! 3 milioane $. Hochachtungsvoll! Hochachtungsvoll! Hochachtungsvoll, asta nu pricep. Ia ascultă-mă, Ghiță. Bă, tu ai făcut armata la Sibiu? Da. Bă, care v-a zis că știți un înțeles, de? O țiră. Ia, mă, ce însemnează asta? Hochachtungsvoll! Hochachtungsvoll, băi. Hoch? Înseamnă... Ura! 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 Urmă? Actul va să zică bagă de seamă. Bagă de seamă? Ura bagă de seamă. Aha. Ei, și urmă? Și folul e plin. A, plin. Adică plin cu ce? Plin! A, umplut, așa. A, ura bagă de seamă, că... Ura bagă de seamă! Virginio! Te-am montat complet! Virginio! Cursul! 3 milioane $. 3 milioane $. 3 milioane! La revedere! La revedere! Ce vrei să pleci așa dezbrăcat? Pantaloni! Szene 31. Ricardo, bitte gehen Sie auf Ihren Platz. Jawohl. Ja? Und den Revolver nicht vergessen, der Revolver. Also keine Angst, mein Kindchen, ne? Ich bring dich schon groß raus. Tanasse! Wo ist der Tanasse? Plüschke! Tanasse! Hören Sie mal, Herr Tanasse, ich werde Ihnen jetzt die Szene vorspielen. Ce face? Ich werde ihm Repetition. Ah, repetiție? Ah, da. Lasă Also, bine, mai. hier, passen Sie mal auf, ich spiele Ihnen die Szene. Da. Susi! Oh, mein Susi, Geliebter! oh, Susi! Susi, geliebt dich. Komm. Amour, da. Viel Lasă Amour. că știu Lasă. Să-ți arăt eu cum se face amor. Ești liber, Augustin. Oh, Tanasse, ich bitte Sie, gehen Sie raus aus dem Bilde. Passen Sie doch auf. Bine. Also bitte geben Sie Fă ab. cum știi, fă cum știi. Susi, geliebte Susi, ich kann ohne dich nicht sein, Susi. Mein Mann! Um Gottes Willen, bitte flieh doch! Komm, bitte flieh! Schnell! Wo ist der Kerl? Wo ist der Kerl? Ich bringe ihn um! Ricardo! Ah, schlanke Flasche, falsche Schlange! Ce ești nebun? Seht aus! Sehr gut, meine Herrschaften. Also, Herr Ricardo, sehr gut, gehen Sie auf Ihren Platz. Fräulein Susi, da Capo, Herr Tanasse, jetzt werden Sie die Szene spielen. Haben Sie verstanden? Ferverstat, lasă că-ți fac eu o scenă de dragoste, șefule. Ne rămâne nemțoaica cu gura căscată, o viață întreagă. Also, jetzt Sie, da Capo, da Da, Capo. da, capul. Bine. Suzi! Oh, mein Geliebter! Suzi! Licht! Aufnahme! Ruhe! Licht! Ruhe! Ach, dulce ca un strudel. Mă știu cum... Mein Mann! Um Gottes Willen, flieh doch! Flieh, um Gottes Willen, komm! Ce face? Na, e cavaler! Nici fereastră! Nici fereastră! Ce vrei? Bă, când ți-o-i dau una de te fac lebermuș. Er ist verrückt geworden! Um Gottes Willen, er ist verrückt geworden!
bani, gologani, ghild, dolari, aconto. Se club. Da, cu Suzi. No. Naam die Herrschaft? Die Herrschaft Hütchen wieder? Bă, sarmale ai? Sarmale. Sermale. Sarmale? Mensch, das ist ja doch ein Türke. Salem, Aleinko. Sarmale. Nu, n-ai sarmale. Was ist das? Sarmale e... Parlez-vous français? A, francez. Vrei francez? Vous désirez? Caltaboș. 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 E de știe, ăsta știi. Vielleicht Fleisch. Ah, fleică. Fleică, da, fleică. Antricot. Antricot, da, antricot. Antricotul e foarte bun. O fleică la grătar așa îți facă mare plăcere, da. Wein bitte? Ce vrei? Șampanie. Șampanie. Eine Flasche Champagner. Nu, 2, 3, 4, 10, 20. Eu plătesc. Danke vielmals. Champagner. Șomer. Uite Alles acolo. Champagner. Foarte danke. bun. Repede, vreau să fac un numărul ăsta. Ascult. Mit mir mag nicht Sachermacher Popperzeichen. Einmal, zweimal, aber da dreimal mach Palmarei mit Komplikerei. Fertig! Ascultă, șefule! Bagă de seamă, dar să-ți mai știu. Einmal, zweimal, aber dreimal. Îți dau o labă de vai de mutter cu birn dichter. Fertig! Faltă-i! Domnule profesor? Gheti mică. Ce-ai uitat? Nu-ți mai aduce aminte? Du-l aici. Un număr impresionant din actorii prezenți la aceste scene nu mai sunt în viață. Grigoraș Dinicu. Dina Cocea. Și astăzi și mâine oricând și toată-mă numai pe mine. Ascultă în suflet și-n tânt, o să
ca gheața ușoară, doar e. Că stradă mă doar pentru tine, și astăzi și mâine mereu. Dă-i cu șprițul până la ziua, gâl, pe-i șoseaua gâțului, să-ți ajungă până suflet, gâl, să se stingă ofolul. Radu Beliga. Poziția perlelor s-ar putea schimba. De ce? Mary, a venit Milica al tău. Ana Colda. Vedeți cele de aici să le puneți în părți. Toate mulțumirile maestre și oricând la dispoziție. Bună seara. Vă salut. Bună seara. La mulți ani și să vă feriți sănătos. Ce este? Bună seara, Milica. Ai așteptat cam mult, că așa e cu sărbătorile. Bună seara, nici nu știu când o să închidem. Nu face nimic, nu m-am plictit. Mi-am adus câte ceva din vitrină, va? Uite, domnul Tosa, ce vă spuneam eu. Da. E o fidală cu Sanchi Pont. Am înțeles. Păți de bijuterii, după semnalmente, trebuie să fie Ionescu care acudă cu complicea. Da. Lasă-mă, mulțumesc cu ceasul meu de la mână. Da, te-am luat și pe mine. Atunci, bine. Să-l fericit. Ești fericit, e drăguț când spui asta. Atunci, mă rog, ești fericit. Ei, chestii. Un moment, vă rog. Legitimațiile dumneavoastră. Dar de ce să ne legitimăm? Fără vorbă, sau poate nu vă convine să ne cunoaștem. În orice caz, nu-mi place să fac cunoștință pe sufelinare. Înțeleg, te frică să nu cazi pe bec. Milica Dumitrescu, cine e asta? Eu sunt. Funcționar comercial, unde? La Slova Românească. Ești sigur? Da. Și domnișoara? Poftiți, sunt de la magazinul Mon Bijou. Maria Panait? Da. Ce e asta? Văd că dumneata ești bărbat. Cum vine combinația asta? Ce face mie? Așa, da. Care va să zic că nu sunteți dumneavoastră. Ba, noi suntem. Cum? Ce-i de legitimat? Ah, da. E autorul meu preferat și vreau să am fotografia. Ce chile, să ai tu fotografie? Ia nu mai țipa la mine. Mă rog. Ba ce scris mai bine cât ai chestiu. Lasă, dă. Uite, doamne, pe la mine, ei! Ce râzi? Mie mi-a râs. Ai să-mi explici mie ce căuta fotografia lui Mare la Năda. Iar? Crezi că n-am văzut prin vitrină cum mă mâncai din ochi? Ei, și? Cum e și? Mai zic că iubești? Da. Da? Da. Mai zi odată. Mai zic. Gaflacista totul s-a sfârșit între noi. Uite bine că am vrut. Ia sănătos! Minică! Să te conducă mame acasă! Să rămână. Bună seara, Sandra. Bună, maică. Se trăiește. Maria Filotti și Mișu Fotino. Bine? Închipuiește. Sper că nu l-ați ars. Aoleu, sarmalele! Și mie mi se pare. Bei și tu o țuică? Nu mersi eu, la țuică beau șampanie. Ascultă, domnișoară, mâine seară ești invitata mea în oraș. Eu? Facem revenul la Excelsior. Ți-am adus o roche de-a mea. Te duci mâine dimineață și te coafezi, îți faci unghiile? N-ai niște chibrite pe geantă? N-am. Înțelegi, vreau să faci mine bună. Gerase Dendrino. Mă rog, care-i visul care ți s-a împlinit? Asta, să vă cunosc personal, să vă vorbesc și uite, v-am cunoscut, vorbim, adică vorbesc și eu tot timpul, că dumneata nu spui nimic. Prefer să te ascult. Unde te putem să stea până acum? Ce o să zică Franța? Te pomenești că s-a dus direct la ea și a dat altă roche acolo. Te pomenești? Da, dar atunci de ce a mai trimis mașina ca să o ia? Dar pentru cine ai pus alturile atacăm? Pentru Milica, l-am poftit și pe el, că tot eram numai noi amândoi. Asta mai merge acum. Marche din post. Dacă nu s-a dus la Franța, trebuie să pice ea. Cine știu, fiindcă ziat la magazin. Se poate. În orice casă, știi, Gogule, să nu-i zici nimic când va veni. E pentru prima dată că îi se întâmplă și ei să întârzi. Eu nu zic niciodată nimic. Și când s-a întâmplat să nu vie Franța prima dată acasă, tot nimic n-am zis. Ei era alții de copii, ei puteai să zici. O fi fost al soi, dar a ajuns bine. Da, dar fără cununie. Și tu dacă ai pus cu cununie cu mine, cu ce te-ai ales? Decât 10 inele pe degete, mai bine o singură de lider. Nu se știe ce e mai bine, părerile împărțite. Franța știu să umble cu picioarele pe pământ, de-aia nu m-a umblat cu pe jos.
Nu umbla cu capul nostru, nu citea toată ziua romane furate de minică de la librărie. Poți să-l prinde într-un zi și pe ăsta, n-avea nicio grijă. Nu fură, Gogule, le ia în contul etic. Dar tu nu poți să suferi, fiindcă iubește pe Maria și vrea să o ia de nevastă. De luat e ușor, deci nu te greu. Femeia se hrănește cu poezie numai când e fată, când se mărită, vrea să-i dai proză. Milic are leafă bună și e vorba să o mai mărească. Când se mărește leafa bărbatului, se mărește și pretențiile nevestii. Leafa se mărește cu 1 leu, pretențiile cu 10. Așa că leafa când se mărește devine mai mică. Mai vreau un pic de șampanie. Nu-ți mai dau cosador. Nu ne dă rău, Gheorghe, zău dacă ne dă rău, nici nouă, nici ei. Nu, să acceptăm să fie bine. Măcar astă seară, că e noaptea nou, vin și o trează acasă, Gheorghe, să bem un pahar de vin cu mine și copii. Să facem revelionul în familie. Familia, copii. De, a mare nu vrea să știe de noi. Și a mică nu știm noi de ea. Numai de noi s-ar fi întâmplat ceva rău, Doamne ferește. Și mai rogi Dumnezeu dacă să ieși bine în cărți. Zău, Gogule, nu mai bea. Ce om cum să cade fi tu dacă n-ai avea viciul ăsta? Mai bine culcă-te. Treaz. E cum vrei să dormi treaz? Îți mai arde de glumă. Gluma e singurul lucru serios în viață. Gluma și sărăcia. Sărăcia, adevărat. Asta din și o viciu. Când îl ai, nu mai scapi de el toată viața. Ajungi în calea Mogoșoaie, o ia la dreapta, după ea simțeam jacheta că se moaie și lumea în stradă ne strigea. După o cursă obositoare, ajung la 2 pași, eu voiam să văd și-n față astă floare, să-i spun tot focul ce n-avea. Avea un picior foarte ușor și o botină de cea mai fină. Am fost tentat de așa pânat, de-o pulpă rondă, de-o ninfă blondă. Aseară am mers la grădină, la Inion. Eram cu consoarta mea și cumnată mea Zița. Ne punem la o masă ca să vedem și noi comediile alea de le joacă Ionescu. Trece așa, presca la un sfert de ceas și numai că mă pomenesc cu ăla, cu un vagabond de amploiat. De unde știi că era amploiat? După port nu se măna a fi negustor. Mă pomenesc că vine și să pune la altă masă, alături, cu fața spre masa noastră și cu spatele la comedie. Șade rezemat într-un peș, șade și se uită lung și galeș la coane. Se uită. Eu, cum m-a făcut Dumnezeu cu ambiți, mă scol să plecăm. Cu poalele nou, că să mai ședem, că nu s-a isprăvit încă comedia. Încep să runtez la vagabondul și mai când venea să-l cârpez, dar mi-era rușine de lume. Eu de negustor să mă pui în public în coate goale, nu vine bine. Rezolv. În sfârșit ne sculăm să plecăm. Coate goale, se scoală și dumnealui după noi. Plecăm noi, pleacă și dumnealui după noi. Eu îl vedeam cu coada ochiului, dar nu vreau să le spui cu coalelor, ca să nu le rușinez. Știi cum e veta mea, rușinoasă? Mie nu știu eu. Apucăm pe la Sfântul Ionică ca să ieșim pe podul de pământ, Papugiu cât pălea după noi. Ajungem la Sfântul Ilie în Gorgani, Moftangiu după noi. Mergem pe la Mihai Vodă ca să apucăm pe la stabilament, mațe fripte după noi. Nene! Ce zici, Ioneică? Haideți seară la Inion, la Ionescu. Ce să mai căutăm la comediile alea, niște mofturi? Dăm parale și nu înțelege nimic. Mai bine punem banii în buzunarul ăla și zicem că ne-am dus. Haide, nene, zău, parol, să n-ai parte de mine și de Veta. Cine statt vor die Fast, jeder einem Weg ist, noble Herr, möchten gern, will vom Gott bis zu dich ist, ihre Tracht, schießt das Rad, spielt der Show ins Travestil. Verwirrte Tracht, Ignat, die sich aber liebt. Gilt das Hessen, da ist es, so ein Igel ist dabei, wer den Sport schon davon, macht ihn wieder nicht leid, rennt die Nacht, gut in Tag, sagt ihm böse ins André. Dieser Seite, da die treibt, noch zum Versehen, amor so da. Deiner Blick, da wird herumpassiert und kokettiert. Sie liebt einen Dampf, sauber Weg, doch der Joel die drei, kann nur ein Hügel sein. Der Verauge wieder braucht und die Hügel frequentiert, ist die Welt noch so schön, dass du ihn nicht interessiert. Von dem Spiel seh ich viel, stell mich Röfen gegen die Wien. So von das, Glück am Sack, gegen die Logen hin.
der See, stellen die mit die Knobe hin, schau ihm bloß nur zu, stellen weg den Fenster sehr. Doch dafür werden sie stoßen hin und her, ja, so geht in Wien. Viele Herren, sein Mord hoch, dann das Gut. Und fragt man, wer? Sein die Herren, als Antwort häufig ein, das soll die Gierige sein. Mă rog, amicul Revent înăuntru? Revent? Nu cunosc. Hai, tate, domnul Rică Venturiano, arhivarul. Ah, poetul, da, este. Salutare onorabile! Salutare, cetățene. Onorabile domn, am profitat de ocaziune pentru ca să fiu, am permite să vă felicit pentru articol. Mă rog, mersi. Luați loc. Cum se poate, onorabile? Eu să iau loc și dumneata să stai în picioare? Cetățene, suntem sub regimul libertății, egalității și fraterității. Unul nu poate fi mai sus decât altul, permite Constituția. Prezon, am fost până la tribunal cu cetățeanul Dumitrache Titircă. Un amic al meu, că dumneata nu-l cunoști. Comersant, apropitar și capitan în garda civică. E de-ai noștri. Trebuia să depui la procesul cumnată și în divorț cu un mitocan. Unul care nu ținea la onoarea lui de familist. Rău! Familia este patria cea mică, precum patria e familia cea mare. Familia e baza societății. Toate știi, îmi place. Stați că e încurcătură, pe dumnealui îl cunosc eu! Dumnealui nu-i de crede dumneavoastră, e cetățean onorabil! Onorabil la Nicotru! E de-ai noștri, patriot! Dacă ai patriot, de ce umblă să strice casa? Iartă-mă, nu e ce crezi dumneata. Dar ce? Ce? Ce e? Oamenii în toată firea umblați ca nebunii. Tânărul umblă după Zița. S-a amorezat cu ea de la Union. Știi, din seara când s-a luat după noi. Vedeți? Nu v-am spus eu că dumnealui nu-i de ea! Și-a trimis unul altuia bilete de amor și în loc să meargă la ea acasă a greșit și a venit aici. Ia ca ce e. Ai văzut? Asta e sprava lui Dincă, Binangiu, un bătânul, mă rog, andoasele. Nu ți-am spus să jupune că așa scășurează dumitale. M-ai făcut să alerg ca nebunii, să-mi rup gâtul. Doamne ferește, dacă făceam și moarte de om. Ei, bată-te, zic, să te bată. Nene. Ei, nu te rușina, are tinereții vală, fată romanțioasă. Musiurică, te rog, parol. No idee. A dumnealor știți, ca bărbații. Onorabile! Știi cine-i tânărul ăsta? Cine? Ăsta e el care scrie la Vocea Patriotului Naționale. Nu mă nebuni. Parol. Ei, fușcă mor. Chiar el însuși în persoană. Da. În cei peste 30 de ani de film românesc s-au creat și opere cinematografice bune. Le datorăm acelor pionieri care, sfidând lipsurile tehnice și privațiunile materiale de tot felul, au realizat filmele pe care le-ați văzut. Vremea boemei artistice a trecut. În condiții noi, lucrătorii din cinematografie creează azi adevărata istorie a filmului românesc. Este abia începutul drumului, dar este un drum larg, deschis tuturor capacităților creatoare. Cineaștii au datoria de onoare să scrie noua istorie a filmului pe măsura marilor înfăptuiri ale poporului nostru, constructor al unei vieți noi, al unei culturi noi, cultura socialistă.